Noi suntem țara cu cel mai slab consum de miere din Europa, o lingură de miere pe cap locuitor. Ca exemplu, Germania 7 kg. Acum, când ultimii 5 ani a început din nou mai mult să se ocupe cu apicultura, ne-am confruntat cu o problemă foarte mare, care era lipsa de material genetic de proveniență din Republica Moldova. Vorbim de rasa carpatină, care este unica rasă omologată în Republica Moldova. Noi am căutat ca să producem la noi acasă, să avem materialul nostru genetic. Am decis să investim în suportul acordat de către proiect, cât și contribuția proprie, în peste 1000 de nuclee Apidea care sunt confecționate în Elveția. Ele sunt testate în peste 100.000 de ocazii și expoziții care au arătat eficiența lor ca fiind cu o rată de 90% de împerecherea a reginilor. Regină, vedeți? Avem rezultate bune. Am obținut prima generație de regini. Urmează ca să obținem cel puțin încă 2 sau chiar 3 anul acesta. Noi trebuie să-i punem albine însoțitoare în număr de 7-8 albini, deoarece ele au rolul de a hrăni regina. Noi aici le-am pus o mâncare, o numim candy. Dorința noastră este ca experiența care deja o avem acumulată să o putem împărtăși și cu alți apicultori din țară. Mai întâi prin furnizarea materialului genetic de înaltă calitate. În al doilea rând, experiența care o avem acumulată pe creșterea albinilor în nucleul Apidea să o putem transmite și altor cooperative apicole care sunt constituite sau care se vor constitui în viitorul apropiat. Astfel ne dorim ca să substituim importul de regini din Ucraina și din alte țări care furnizează material genetic în Republica Moldova. Poate chiar să devenim într-o bună zi un jucător regional, un producător de material genetic calitativ. Scaparea noastră este asocierea, cooperarea, ca să putem să avem un produs calitativ, uniform, să ieșim cu dânsul la export, să asigurăm piața, să putem să venim cu mierea în școli după modelul la mai multe țări din cadrul Uniunii Europene care își susțin astfel și sectorul apicol și susțin și sănătatea, adică cresc niște copii mai puternici, mai viguroși, consumând produse apicole. Asta e mierea de anul ăsta, paguri care pus anul ăsta și atât, aici e mierea căpăcită, a început să căpăcească și aici strălucește în zona asta, încă nu au pus miere.